con una pastriale che hai, quello che noto il nostro Natale, quello che ha da fare, questo chiaro stile a casa di qui, risolvono il nostro a casa di quindi Sofia, direttamente siamo delle cose più belle spinte e per aiutare siamo dei figli, pastriamo che anche per gli împărtășim cu Cuvântul Domnului
învățături folositoare pentru noi. Aseară, socotesc că ne-am luat cu toții frumoasa deviză ca în anul acesta Dumnezeu să simtă în mod deosebit să devenim asemenea Domnului nostru Iisus Hristos. Astăzi de dimineață am auzit apelul pe care Domnul îl face către noi și către poporul său în genere, păstrând în evidență în mod deosebit nevoia din minții noastre în luptă cu păcatul. În această dupămasă aș vrea să subliniez în mod deosebit importanța solemnă a ceasului de Paște pentru noi ca adventiști de ziua a 7-a. Ar fi bine dacă noi cu toții ne-am dat seama de solemnitatea timpului în care trăim, să cunoaștem împrejurările prin care trecem și să cunoaștem și ceea ce ar trebui să facem noi ca popor advent. În cartea Apocalipsului, în capitolul 3, versetul 17, Domnul aduce oarecum, să nu zic o acuzare, dar aduce o mustrare bisericii și o mustră tocmai pentru faptul că nu cunoaște starea ei. Bisericii, în general, se pare, după cele arătate de martorul credincios în mărturia sau în solia lui, îi lipsește perspicacitatea spirituală, îi lipsește această viziune clară, și anume a cunoaște precis vrerea, precum și ceea ce trebuie să facem noi într-o vreme ca aceasta. Pastorul Pavel spune în cartea sa către Romani, capitolul 13, amintește el acolo că este într-adevăr ceasul când poporul lui Dumnezeu ar trebui să facă o cotitură în viața lui spirituală, să facă o trezire, să facă o redespertare și o îndreptare totală a vieții. Arătând motivele de să știți că suntem acum mai aproape de venirea Domnului decât atunci când am crezut. Psalmistul David vorbește în Psalmul 89, în versetul 15, următoarele cuvinte și zice așa: ferice de poporul care cunoaște sunetul trâmbiței și care umblă în lumina feței tale, Doamne. Ceea ce vă lipsește nouă dintre altele, se pare că este și această cunoștință, să cunoaștem sunetul trâmbiței, să fac apeluri după apeluri. Ni se apreciază solii solemne, s-am putea zice destul de puternice, pentru o redespertare în viața noastră spirituală. Sunt multe de făcut și așa cum am auzit și de dimineață, e nevoie ca să avem o biruință totală, deplină, o biruință de ansamblu în viața și în lupta credinței noastre. Dacă am cunoaște mai bine timpul, solemnitatea lui, așa cum Domnul s-a adresat pe vremuri poporului iudeu și Ierusalimului, pentru că n-a cunoscut vremea când a fost cercetată, din cauza aceasta a rămas în împietrire și din cauza împietririi lor și a nepocăinței lor, cunoaștem cu toții care a fost urmarea nefastă pentru ei. E bine, cuvântul zice, ferice de poporul care cunoaște sunetul trâmbiței. Poate că dacă am cunoaște, într-adevăr, lucrurile mai precis, ne-am dat silința să fim și noi mai buni. Ne-am silit să fim mai credincioși. Poate că am fi mai serios puțin în viața noastră de credință. Poate că am fi mai stăruitori în lucrurile bune. Poate că am fi mai arzător, să zic, mai stăruitor în iubirea frățească și am trăit oarecum cu mai multă pietate, gândindu-ne că acum trebuie să ne întâlnim cu Domnul. Domnul însă face atent poporul, ne face pe noi atenți și ne atrage atenția
nu stai bine. Domnul zice, tu crezi că ești foarte bine, dar zice, tu nu știi că ești și sărac, și lipsit și așa mai departe. E bine, această cunoștință a noastră ar fi spre folosul nostru și ne-ar ajuta să ne îndreptăm și să ne pregătim. Trâmbița trebuie să dea acum un sunet clar, încât oamenii să poată fi conduși la atmosfera sau în atmosfera revelațiunii divine și la înțelegerea spirituală a timpului prezent. Nu numai noi ar trebui să fim aceia care să le înțelegem, și prin viața noastră, prin umblarea noastră, prin pregătirea noastră, ar trebui să înțeleagă și alții solemnitatea timpului prezent și ei să fie îndemnați în a cerceta cuvântul Domnului și așa cum de dimineață am amintit, credința noastră acolo în mijlocul oamenilor ar trebui să fie ceva molipsitor pentru ei. Într-un timp ca acesta este privilegiul poporului lui Dumnezeu să vadă lucrurile în forma lor cea mai clară și să exercite o așa credință în Dumnezeu încât să fie în stare să pună lumea în unire și a face să trecară din nepăsarea ei. Ce fel de credință ar trebui să aibă poporul lui Dumnezeu în prezenița aceasta? O așa credință încât lumea să se trezească. Lumea să tresară, așa cum am amintit. Voi sunteți lumina lumii, este mandatul pentru biserică. Nouă ne-a fost hărăzit să indicăm calea prin care omul să poată ieși din pustiu crea chiar de el însuși. Ca să împlinim misiunea încredințată nouă pentru această oră, trebuie să fim ascultători de viziunea cerului descoperită de mulți timp poporului Advent. Trebuie să ne ocupăm de îndată cu datoriile neglijate până acum și să ne mișcăm cu voiciune spre împlinirea obligațiilor prezente. Oamenii încă pușpuind pentru probleme foarte încălcite și pe care nu le pot discuta. Dumnezeu își invită pe poporul său să-i conducă prin exemplu unei vieți răsite și transformate. Ei trebuie să devină conducători prin excelență în problemele spirituale. Un proverb zicea în Grecia antică zicea: puterea unei cetăți se găsește în virtutea cetățenilor ei. El este de două ori adevărat și aplicabil nouă, pentru că forța mișcării advente stă în virtutea conducătorilor și a credințătorilor ei. Observăm de multe ori lipsa de putere în viața noastră. Cuvântul Domnului zice: puterea bisericii sale este gloria, sau gloria bisericii sale este în viața credincioșilor ei. Viața noastră este aceea care face ca biserica să fie puternică sau să fie slabă. Așa cum am auzit, noi suntem chemați ca prin viața noastră, prin solia noastră, să dăm un sunet clar oamenilor. De aceea ne și străduim ca de la acesta învon să dea solii clare, pentru ca să le putem înțelege, să le putem pricepe, să le putem primi și primindu-le să ne putem îndrepta în viața noastră. Contribuția cea mai bună și posibilă pe care o putem aduce este hotărârea de a rezolva fiecare răspundere cu curaj și integritate. În lumina acestui principiu, să ne examinăm consacrarea și devoțiunea noastră față de cauza pe care am îmbrățișat-o și să facem din ele valori neprețuite ale sufletului. Între oameni se întâlnește multă ipocrizie, nesinceritate și necredincioșie. Ceea ce lumea dorește să găsească în măsură din ce în ce mai mare în biserică este de a găsi oameni
de o adâncă devoțiune, oameni de caracter, de o distinsă obiectivitate, cu o viziune clară, oameni de mare curaj și care să arate o umilință născută dintr-o credință curată și neprefăcută, bărbați și femei care să aibă încredere deplină în puterea lui Dumnezeu, în adevăr și dreptate, care vor păstra cu fermitate, cu credință și convingere, credința lor în fața oricăror incertitudini sau greutăți. Toate aceste trăsături înalte constituie în sine o provocare pentru cei care vor să servească pentru cauza Domnului Hristos în această criză a veacurilor. Nu vom putea noi oare cu idealuri atât de înalte să devenim conducători capabili, îmbrăcați cu putere nevăzută și stăpâniți de Duhul Sfânt al lui Dumnezeu ca să inspirăm pe oameni, bărbați și femei, la o arzătoare pasiune pentru adevăr, credincioșie și sacrificiu? Nu vom putea noi, sub conducerea Domnului și pentru îndeplinirea nevoilor unui timp profetic acesta în care trăim, să determinăm pe oameni să păstreze credința și Spiritul Domnului Hristos de așa manieră încât să rețină atenția, astfel ca idealurile și principiile adevărului să triumfe? El va exclude cu desăvârșire, adică credinciosul, va exclude cu desăvârșire din viața lui superficialitatea, mândria și neglijența în rugăciune. El va deveni atent, respectos, manierat, plin de demnitate și o evlavioasă prestanță. El va fi îndrăzneț în lucrurile lui Dumnezeu. El va ajunge atunci un om accesibil și va fi înconjurat de acea atmosferă divină care atrage la sine și pe alții. Aceste mari și valoroase virtuți care însoțesc lucrarea de mântuire va scăpa viața de delăsare și fanatism. Aceste virtuți vor aduce echilibru spiritual în viața și înțelepciune pentru minte. De aceea ar trebui să ne străduim nu atât de a fi oameni pioși, ci de a fi oameni și asemenea întocmai ca și Domnul Iisus Hristos. A urcat până la această treaptă să cere o minuțioasă și riguroasă căutare după puterea Duhului Sfânt. A câștiga un asemenea punct în lupta de a cunoaște și urma pe Domnul, pe drumul umblat și bătătorit de El, este nevoie să ne încordăm în așa măsură voința noastră, încât să fie în stare a exclude orice porniri nefaste din inimile noastre și să dăm curs liber la tot ce este sfânt și curat în ochii lui Dumnezeu. Care este măsura de sfințenie de care depind atâtea lucruri? Sfințenia, zice serva Domnului, nu este o răpire sufletească, ci din contră este o predare de plină a voinței noastre, voinței lui Dumnezeu. Ea, adică voința, trăiește din orice cuvânt care iese din gura lui Dumnezeu. Voința îndeplinește voința Tatălui nostru din cer. Când pionerii acestei mari mișcări au înfipt temeliile bisericii rămășiții adânc în pământul sacrificiului și al rugăciunii, ei au fost răsplătiți și înzestrați cu o putere specială de la Domnul. Ei au smuls din lume și au organizat un popor care trebuie să-i urmeze în viața lor de sacrificiu. Noi trebuie să observăm, să ne însușim pe deplin și constant clara lor viziune. Noi trebuie să continuăm așa cum au început ei. Astfele noastre de conducere și de serviciu trebuie să fie imbibate și inspirate de Duhul Sfânt, așa cum au fost și ale lor. Viața noastră de muncă și de sacrificiu trebuie să fie tot așa de complexă, mult dedicată lui Dumnezeu, cum a fost și viața lor. Noi trebuie să continuăm cu exactitate acele dialuri clare, curate, inspiratoare, plină de putere și convingere date lor de Dumnezeu, pentru că acolo unde nu mai este o clară viziune a viitorului,
lume ca aceea în care trăim, cu schimbările care au loc, cu presiunea timpului, Sălia Domnului Hristos trebuie să înainteze mereu să te uiți până în înfiere ale Pământului. Marea nevoie a lumii în această epocă în ultimilor de astăzi, în doamna păcatului, dar mântuirii este ca Domnul Iisus Hristos să se manifeste din nou în viața omenească, cu toată puterea, cu toată plenitudinea, cu toată slava mărăției sale. Aceasta este marea noastră datorie și nimic altceva. A nu păstra, a nu lucra, a nu trăi în această viziune însemnează a scăpa pe Dumnezeu. Un adevărat creștin, un adevărat slujitor al Evangheliei, va da de față un simț de înaltă și serioasă răspundere pentru cauza Domnului de pe acest pământ. Acest simț de răspundere îl va face ferm și credincios, serios și demn, de încredere ca să împlinească în tocmai programul Domnului încredințat lui. Voința să încrede în El atât cât timp de încercare, cât și în timp de întuneric, cum și în lumină. Voința umblă în credință, iar nu în cele ce se vede. Să începem din clipa aceasta, deci, să ne mișcăm spre un mai înalt nivel spiritual. Să ne învățăm, să nu învățăm a smulge sau să învățăm a smulge din sufletele noastre puternice rugăciuni ale credinței biruitoare și să dezvoltăm în noi acea deplină, constantă și intimă consacrare care să fie prezentată lumii ca o viziune clară, ca o voce conducătoare, ca o biserică vie în Dumnezeu. O demnitate care să prisosească în vitalitatea de creștere ca o mlădiță primăvara, caractere însuflețită de percepție și discernământ spiritual. Dacă am fost atenți la cele ce am auzit până aici, înțelegem că acesta este unul din cele mai frumoase idealuri pe care noi ca creștini și Biserica lui Dumnezeu ar trebui să și le pună înainte. Este vorba să se dea un sunet clar. Oamenii se pare că s-au săturat să audă vorbe. În cele mai multe cazuri se zice, vrem să vedem fapte. Aici este vorba ca viața noastră, umblarea noastră, faptele noastre, puterea vieții noastre de credință să fie acele care să dea un sunet distinct și clar, pentru ca oamenii să vadă, într-adevăr, poporul adventist, poporul lui Dumnezeu de astăzi, se pregătește. El așteaptă pe Domnul foarte curând. Noi trebuie să continuăm. Astfel fiind, vom prezenta pretutindeni misiunea noastră ca fiind ascunzători împotriva primejdiilor, adăpost împotriva vântului și acoperiști împotriva furtunilor. Fluvii de apă într-un loc pustiu și umbra unei stânci într-o țară toridă. Perspectivele care se deschid în fața unei asemenea vieți sau unei asemenea misiuni sunt cutremurătoare și glorioase. Din lucirea unei asemenea experiențe, oricine va vedea clar activitatea vieții sale și va fi inspirat să o facă și mai eficientă și mai promptă. O astfel de viață nu poate fi vitalizată decât prin prezența statornică a Domnului Hristos în inima noastră. Drumul spre o asemenea superioară și necesară experiență în viața slujitorilor Evangheliei și a credincioșilor pornește de la punctul unei constante și de pline predări, a unei renunțări de pline în favoarea lui Dumnezeu. Să se deschide dar larg poarta inimii noastre, astfel încât Domnul Iisus Hristos să ne ia în stăpânire, îndeplinind în noi și voința și împărtășirea. Să dea bunul Dumnezeu ca noi să ne înțelegem chemarea
ca unii care suntem chemați să facem lucrurile drepte cu picioarele noastre în această lume, ca unii care suntem chemați să dăm un sunet clar, să sunăm întrându-se, e un text care zice sunați întrându-se în Sion. Dacă audă toți locuitorii țării, zice acolo cuvântul, să audă toți locuitorii țării. E timpul, într-adevăr, să ne așezăm cu toate controlul Duhului Sfânt, e timpul când să ne predăm cu desăvârșire Domnului Iisus Hristos, pentru ca El să poată face de plin lucrarea în noi, pregătindu-ne pentru locurile pe care s-a dus să ne le pregătească în locașul de Dumnezeu. Iubiți frate, ferice de poporul care cunoaște Dumnezeu Sfânt, să dea Domnul ca noi să cunoaștem, să înțelegem aceste lucruri și prin Harul Lui să ne dăm toată silința să ne pregătim pe noi înșine și apoi prin pregătirea noastră să ajutăm și altora să facă acest lucru. Amin.